Așa cum anotimpurile anului transformă natura de la un an la altul, la fel și societatea este într-o continuă transformare. Ori una dintre legile universale, legea transformării, ne confirmă faptul că totul este într-o continuă mișcare și într-o permanentă schimbare. În societatea de azi vorbim tot mai mult de o trezire spirituală, de o tendință a oamenilor de a se întoarce la rădăcini, de a căuta sau de a regăsi o formă de credință sau o formă sau alta de spiritualitate. Eu sunt Diana Budău, vă spun bun găsit la Starea de Bunăstare, iar invitata mea de azi este în primul rând un om, pentru că așa a sfătuit-o de mic copil tatăl său să fie. Este un om care a ales să trăiască conștient, a ales să trăiască ancorată în realitate. Este un om care a făcut istorie în televiziune și cu toate acestea, după 19 ani de activitate în lumina reflectoarelor, a ales să meargă pe drumul căutării de sine, ca mai apoi să aleagă să își trăiască viața pe propriul drum. Este vorba de Mihaela Tatu, căreia îi spun bun venit, Mihaela, și îți mulțumesc cu tot sufletul. E o mare bucurie să te am azi alături de mine. Bucuria este cât se poate de reciprocă, mai ales că suntem în zi sfântă de Sfânt Ștefan, sau mai bine zis a treia zi după Crăciun. Mie îmi place să zic și a treia zi de Crăciun. Dacă ar fi sărbătoare și a treia, și a patra, și a cincea, și a 362-a zi de la Crăciun, să fim conștienți de faptul că odată cu el, cu venirea lui pe lume, ceva s-a întâmplat în conștiința noastră. Două lucruri vreau să-ți spun. Vorbeai despre transformare. Două femei stau la masă în acest moment, tu și cu mine, două energii feminine. Manifestarea energiei feminine este cea care generează transformarea și inspiră. De Absolut. Unde rezultă că dacă omenirea trece acum prin acest spațiu energetic, înseamnă că ceva se întâmplă și s-a zguduit și ar trebui să se zguduie, pentru că prea mult timp am stat în zona aia de, am eu o expresie pe care au început să se vehiculeze în jurul meu și au început să o preia și alții, de femeie bărbat bine, adică de manifestarea masculinității exagerate. Cu toții avem și așa și așa, și zonă de feminin și zonă de masculin în noi, dar ceva s-a întâmplat, dorința asta, și la noi în țară în mod deosebit, dorința asta de a demonstra că ești, că faci, ești și faci în arealul tău energetic în și în firea ta și în moștenirea ta și în datul tău. Pentru că atunci ai succes și poți merge mai departe. Ori această omenire este condusă și mânată tocmai de manifestarea energiei feminine și absolut tot ce ne înconjoară în acest moment și o parte din Ionuț este manifestarea energiei feminine. În altă ordine de idei, puțin știu că eu am început să lucrez în media din 1993. Mulți ani, când am început să lucrez în Radio 1 în Brașov. După aceea, după 4 ani, a urmat ProTV Brașov și abia din 2000 a urmat ProTV Național, ProTV București și Acasă din 2001. În concluzie, dacă stau și mă gândesc bine la anul, se împlinesc 30 de ani de tot ceea ce înseamnă comunicare, o parte, mai bine de 20 de ani, vreo 22 de ani de media și restul de 11 având ca bază, ca fundament, niște însușiri pe care cu foarte multă muncă le-am transformat în calități, respectiv comunicator. Da, uite, una dintre întrebările mele de început era cum ai reușit sau cât de mare a fost provocarea pentru tine de a părăsi sistemul reflectoarelor de lumini, adică acea industrie până la urmă, din televiziune, când practic când vorbim de 20 de ani, 22 de ani, e o viață de om, să zicem, de adolescent.
Adică nu sunt puțini ani. Practic a fost parte din tine acea perioadă de viață. Cum a fost provocarea din acest punct de vedere de a renunța, a lăsa totul în urmă și de a merge mai departe într-o altă formă? Să știi că în cei 22 de ani n-am făcut doar televiziune, vorbeam despre radio care a fost, este și va rămâne iubirea vieții mele. Acolo am luat locul 2 pe țară, pentru cea mai bună voce radiofonică, exact. După care a urmat televiziunea și în televiziune nu întotdeauna am făcut ce am simțit și ce mi-a plăcut, ci am mai făcut și ceea ce trebuia bătându-se cap în cap nevoile realizatorilor, nevoile managerilor de posturi de televiziune se bătea cap în cap cu valorile etice și morale pe care le simțeam eu în mine. Și de multe ori am făcut mai mult decât concesii. E o diferență între concesie și compromis. Am făcut chiar compromis. Și eu cred că multe dintre problemele de sănătate pe care le-am avut ulterior au venit tocmai din acea perioadă de compromis în care am strâns nemulțumire în mine și am strâns... Eu sunt un om cu un pic mai multă energie decât un om obișnuit. Și atunci astea se regăsesc foarte bine în câmpul meu fizic, pentru că în momentul în care ceva mă deranjează și bag sub covor, acolo somatizează și crește și te trezești cu un genunchi rupt, cu, ce știu eu, un fibrom, cu niște pietre, te miri pe unde pe la colecist. Nemulțumirile se strâng, se concretizează, se materializează în ceva. Și dacă nu le vezi, nu le simți și nu vrei să descoperi care sunt motivele pentru care într-o fracțiune de secundă se schimbă totul în viața ta, atunci continui să ai probleme de sănătate. Și după cei 20 de ani, pentru că asta a fost întrebarea pe care mi-ai pus-o, am luat o pauză de 2 ani de zile. În care m-am întors un pic așa către mine. Atunci am făcut și El Camino de Santiago de Compostela. Spuneam Camino de Santiago de Compostela și în podcastul pe care l-am avut la Mihai au fost foarte multe replici. Nu se spune Camino de Santiago de Compostela, spune El Camino de Santiago. Ok! Așa ne împiedicăm de niște nimicuri. Așa. Și atunci când începi să faci cunoștință cu tine și începi să-ți dai seama care sunt motivele pentru care tu ești într-o zonă de disconfort și ce generează în tine, bați în retragere, te detașezi, dar nu în zona de nesimțire, ci detașezi în zona de ecuanimitate, în zona în care rămâi în lumina și iubirea ființei tale și te apuci și vezi, cum eram eu, ce gândeam, cum acționam atunci când mi s-au întâmplat anumite lucruri. Erau în armonie și în coeziune cu ceea ce sunt eu sau nu. Încep să descoperi câte una câte alta. După cei 2 ani, întorcându-mă, am dat peste ceva mult mai rău decât lăsasem în televiziune. Și mi-am zis, ce caut eu acolo? Ce caut eu acolo? Și n-a fost ușor. Deja avusese loc o oarecare transformare în tine, adică lucrurile le vedeai altfel, diferit. În 2006 am avut o ruptură de ligament încrucișat și menisc care m-a scos din circuit. Cred că a fost începutul clinchetului de clopoțel din ureche care îmi spunea, hei, trezește-te și privește puțin în interior, vezi de ce ți se întâmplă ceea ce ți se întâmplă. Atunci m-am apucat și de yoga. Când mă gândesc că iar am pus sare pe niște răni abrupte de ignoranță, dar n-are importanța, asta este viața mea și mi-o asum. Și am început să fac cunoștință cu mine și cu starea mea de sănătate și cu felul în care gândeam și așa mai departe. Ăla a fost un început. După care am rămas în televiziune, am rămas și am înghițit niște lucruri, am rămas și am suportat niște lucruri gândind că vreau să demonstrez că uite, sunt bună și că să nu înșel așteptări. Exact, și nu vreau să înșel niște așteptări. Și după aceea când în 2011 mi s-a întâmplat ce mi s-a întâmplat, mi-am zis gata, stop, frână. Întorcându-mă în 2013 am dat, repet, peste o altfel de televiziune și dacă aș fi rămas în continuare și aș fi răspuns pozitiv propunerilor și formatelor de emisiune care mi s-au propus,
probabil că m-aș fi întors în acea stare pe care o aveam în urmă cu, nu știu, 4, 5 ani, 6, 7, nu mai aduc aminte. Și ăla a fost momentul în care a zis, gata. Atunci a început provocarea. Sunt bună. Dar ce fac Da, acum? cui folosesc? Da. N-a fost ușor. Pe de altă parte a fost... Sunt berbec, mie aceste momente îmi dau viață și îmi dau energie și provocări. Wow, trebuie să găsesc soluții. Vorbeam mai departe de creativitate. Momentele astea de început mă hrănesc cu ele. Ce am învățat în acești mulți ani pe care i-am trăit în urmă, să și termin poveștile, pentru că îmi plăcea să le încep. Da, îmi plăcea să le încep, dar nu le terminam. Știi unde este foarte multă creativitate? Sclipește ideea, o împărtășești și să o preia alții, să o termine și o să merg mai departe. Apare o altă idee care sclipește parcă mai tare și trebuie să-i dai drumul și uite așa, probabil că tot în viață vine cu plus și cu minus. Chiar și creativitatea vine cu frumosul ei, dar probabil că are și ea acolo unde... Am învățat de toate. Da, unde e foarte multă creativitate, posibil să nu fie un final în toate. Și atunci, da. E bine să te înconjori de oameni. Știi că vorbeam despre astrologie. Sunt semnele cardinale, sunt semnele fixe și semnele mutabile. Semnele cardinale sunt liderii. Ăștia sunt cu creativitatea, cu deschisul drumului, cu voință, cu spart ziduri, da? După care vin semnele fixe care sunt manageri într-o întreprindere, da? Și ăia vin, îi preiau ideile și le așează, le definitivează. Semnele mutabile venind și având motricitatea și abilitatea de a se mișca foarte repede și poate, de ce nu, a rezolva multe dintre lucrurile pe care semnele cardinale nu le termină. Uite, așa la masă stau de vorbă un berbec cu un săgetător. Iată, și cum am ascendentul în leu, gândește-te cât foc e aici între noi. Da. Ori să o simtă cei de acasă această energie extraordinară. Spuneam, în momentul în care ai acceptat invitația mea să mi te alături în studio, mă gândeam, Doamne, ce tonus fantastic, extraordinar, câtă vitalitate. Ce mă regăsesc în această energie. Știi, când mă gândeam la tine și la prezența ta. Deci, dacă stau și mă gândesc bine să intrăm puțin în astrologie, ești un semn care are 3 elemente. Ești și om, și armă, și animal. În concluzie, mamă, nimic nu stă în cale. Nu mai spun că e sub semnul lui Jupiter. Deci ce să mai bași ca Jupiter? Încolo? Săgetătorul are întotdeauna dreptate. În concluzie, yes, master. Glumă, Pioa, spune. Da. Să revenim un pic la tema discuției noastre. Spuneam că mi-aș dori să vorbim despre această trezire spirituală de care se vorbește foarte mult, însă e un drum de la a vorbi și a simți, a trăi, într-adevăr. Mă, Diana, știi cum cred eu că stau lucrurile? Societatea prin care... Societatea de azi. Nu. Altceva vreau să spun. Momentul istoric prin care trecem, minusurile pe care le are societatea de astăzi din punct de vedere al conștiinței, al găsirii, al împământării, pentru că suntem ca niște, cum să zic, frunze în vânt, bătuți în stânga și în dreapta, ne duce în zona de găsit echilibru în orice, să te agăți de orice. Și atunci ce au apărut? Astrologi, pseudo-astrologi, numerologi, pseudo-numerologi, cu tarotul, cu de toate, bisericile s-au mulțit pentru că avem nevoie să ne agățăm de ceva. Da. Baiul este că diferența între a fi informat și a-ți păsa cu adevărat de drumul tău, de ființa ta și ceea ce generezi în jurul tău este acțiunea. Degeaba ai informații și citești cât cuprinde, că sunt maldăre de cărți care umplu rafturile librăriilor, de dezvoltare personală, de tot felul de energii, cere, viața, abundență, 3 pași pentru și așa mai departe. Dacă rămâi la stadiul de lectură, ești doar un tip citit, deștept chiar, care îți găsești cuvintele potrivite în a povesti și celorlalți. Dar tu ce faci cu tine? Ba mai mult, se spune că foarte multă informație acumulată
și nefolosită, nefructificată și pusă în acțiune, nu face altceva decât să devină un balastru. Balast, da, asta e unul la mână. Doi, este cea mai puternică, cum să zic eu, factor poluant. E informația care nu este, nu e în discernământ, nu este filtrată. Le ai. Eu, de exemplu, nu mai citesc. Acum sunt la capitolul cărți de beletristică, pentru că știu eu, cuvintele frumoase. Mă întorc la Papaiani, care spunea că orice cuvânt va rămâne un simplu termen în dicționar dacă nu îl învestești cu valoarea emoțiilor tale. Și atunci avem nevoie de cuvinte, pentru că societatea noastră, deschid o paranteză, a doua pătrată, coladă, tocmai de asta suferă de incapacitatea și când spun societate, că nu-i doamna societate și domnul stat, este societate formată din indivizi, din oameni care ar trebui să... Societatea noastră duce lipsă de incapacitatea individului de a-și pune în cuvintele potrivite dorințele, nemulțumirile, bucuriile, angoasele, să le pui în cuvintele potrivite pentru a te face înțeles. Și am închis paranteza. Și atunci, în acest moment, citesc beletristică, pentru că de acolo e acele cuvinte fabuloase care să te facă să ai un dialog constructiv și cel căruia îi te adresezi să înțeleagă exact ceea ce vrei tu să spui, făcându-te tu înțeles. Și am închis. Știi de ce nu mai citesc? Pentru că majoritatea cărților spun același lucru sub o altă formă. Altă mărie cu aceeași pălărie. Și atunci m-am apucat să aplic în viața de zi cu zi ceea ce spunea Osho, ceea ce spunea Sadhguru, ceea ce spunea Isus. Am fost în India, vorbeam mai devreme. Între ashram și locul de meditații era un culoar cu un fel de tunel. Pe ziduri erau fotografii ale sfinților lor. La loc de cinste era Iisus Hristos. Am poză. Adică Recunoscut inclusiv în India. La noi avem niște chestii și nu vrem să înțelegem că Dumnezeu e lumină, iubire și se ridică deasupra în tot și în toate. Tot, da. Că se numește altfel, asta e. Iar El, Iisus, Fiul care a venit să ne învețe ceva. Ei, să poți să aplici în viața ta ce au spus oamenii ăia care au trăit lucrurile astea și atunci să vii să povestești despre trăiri și revelații în urma trăirilor tale, nu a ceea ce ai citit din cărți. Bineînțeles că te raportezi la înaintașii tăi ca să-ți poți explica anumite trăiri, dar simte-le pe pielea ta, trăiește-le cu nopți de meditație, cu stat o săptămână în întuneric de plin, cu stat 10 zile în nevorbit sub nicio formă și numai călătorie înspre interior, cu stat o săptămână în energia de la Medjugorje, unde Maica Domnului a apărut și se simte foarte clar lucrul acela acolo, că Maica Domnului este arhetipul grației divine, da? Să simți fiecare lucru în porii tăi, să ai o alimentație adecvată, exact. Echilibrul, din perspectiva mea, este de conjunctură și foarte dinamic. Pentru că, vezi tu, de dimineață m-am trezit și starea mea de echilibru era că am grijă, tu erai aici jos, tu ești profesional în acest moment și nu erai în interesul meu. Deci pârghia cu profesionalul era jos. Pe mine mă interesa tot ce înseamnă personal. Adică câinele scos la plimbare, făcut curat în curte și așa mai departe. Starea mea de echilibru era așa. Pe parcurs s-a schimbat, am lăsat-o pe Tera acasă cu tot și starea mea de echilibru acum este așa. Îi spun mai degrabă armonie. Când simt armonie, când mă armonizez în mine, energiile se armonizează în funcție de interesul pe care l-am în momentul zero. În aici și acum, vorba lui Eckhart Tolle, da? Aici și acum, trăirea asta într-un prezent, într-un continuu aici și acum. Și atunci, cred că ar fi bine să... Dar nu e ușor. Absolut. Apropo de asta, e ca la
cura de slăbire. Am dat jos niște kilograme și m-au întrebat niște doamne, ei, și cum ai reușit? Zic, uite așa, metabolic balance. Și ce înseamnă asta? Uite, mergi la un nutriționist, faci niște analize, ți este cât se poate de personalizat regimul și costă atât. Atât? Da. Mult. Las că... Până atunci fă altceva. Străduiește-te 3 mese pe zi la interval de 5 ore. Ai, mămica, da, între acolo stau și eu la laptop, ceva, un crânțănelă, ceva. Bine, atunci dacă nu poți așa, uite, scoate pâinea și dulciurile din... Vin sărbătorile! Nu merge nici așa. Te trezești dimineața, între 7 și 9 ești la sală și atunci consumi. La ora aia, ce vreți de la mine? Deci, cum am slăbit? Disciplină și voință pe termen lung. Tu ți așezi. Da. Cum îți așterne, așa dormi. Da. Nu ai făcut altceva decât să testezi cât de mare e dorința acelei persoane de a reduce. Dar n-am testat. Când spui testat, implică ceva, implică nevoia de a aproba în omul ăla. Pe mine nu mă interesează asta. Da. Nu intru, nu mă impun nici cum. Mi-a răspuns, mi-a pus întrebare, i-am răspuns, m-a întrebat de niște soluții și le-am răspuns. Adică cumva mi-a cerut ajutorul. Dacă nu mi se cere ajutorul, de mult am învățat. Nu-l mai oferi. Că nu, universul taxează atunci când... Nu numai asta, dar te mai și umpli cu karma omului, n-ai timp nici de tine și nu-l înveți, nu-l lași nici pe altul să-și învețe lecția. Da. Bașca, ți se mai și reproșează că din cauza ta și a sfaturilor tale... A făcut alegerile nepotrivite. Am văzut alegeri, exact. Atunci îmi văd de trebușoarea mea. Da. Ei, de asta vin și spun. Citisem un interviu al unui actor. Spunea că cea mai mare revelație a lui a fost când și-a dat seama că nu-și dorește să ridice, nu-și mai dorește, ce a învățat, să ridice pe cineva care nu vrea să fie ridicat. Absolut, care nu cere pentru că n-a fost vorba de ajutor. Nu-și dorește să fie ridicat. Te duci tu să-și dorești să-l scoți pe om din mocirla în care e, când el se simte bine acolo. Mai mult decât atât, tu nu-l ridici pe el, în schimb el are forța de a te trage pe tine după el. Mm-hmm. Și asta am observat în foarte multe povești de familie pe care le-am văzut. Soție care s-a apucat de alcool pentru că n-a reușit să-l convingă pe soțul ei, soț care s-a apucat de alcool pentru că soția nu l-a validat și nu l-a admirat așa cum trebuie și o nemulțumită. Am văzut tot felul de povești de genul ăsta și atunci îmi văd de trebușoara mea. Însă ce vrei tu să faci cu tine la urma urmei? Că vorbeam despre transformare. Ce vrei să faci cu tine? Vrei să stai într-o zonă de lamentare, bârfă și, frunte încruntată? Nu ne-a lăsat, Doamne, așa suntem după Crăciun, da? Când ne-a dat drumul pe o raiță, ne-a zis, mergeți, plecați de aici, de la ușa mea, plecați în lume, am o rugăminte la voi, fiți fericiți. Da. Ai așa dorit, să fim fericiți. Și noi ce facem? Vine liberul arbitru și orgoliu și strică tot ce am dobândit. Și cum am fost creați la urma urmei. Da, suntem așa de frumoși. Ce păcat că nu ne dăm seama cât de frumoși suntem. Da. Uite că vorbeam de societatea care e într-o continuă transformare până la urmă. Eu cred și am convingerea că nimic nu este întâmplător, nici măcar această binecuvântată pandemie, să-i spun așa, sau, în ce privește contextul războiului, care oarecum a generat o anumită stare, o anumită trăire în fiecare în parte, dar care în același timp cred că a avut un rol deosebit de important. De a mâna omul, forțat poate oarecum de context, de a se interioriza, de a căuta mai mult înăuntrul său decât în exterior. Și asta e relativ, ceea ce spui. Și asta e relativ. Pentru că o parte dintre oameni au căutat răspunsuri în interior, o altă parte dintre oameni au căutat răspunsuri afară, o altă parte dintre oameni au intrat în depresii, conștientizând starea de singurătate și neputând să ducă starea de singurătate, ne dându-și seama că de fapt e un moment de grație divină când poți să rămâi doar tu cu tine și să-ți dai seama cine ești.
de unde vii, încotro te îndrepți, ești pe calea ta, ești tu, ți-ai învățat lecțiile pentru care ai venit, care sunt lecțiile pentru care ai venit, care e moștenirea pe care ar trebui să o lași. Deci au fost niște momente de solitudine în care ar fi trebuit să te întorci, însă nu toți au, suntem croiți pe diverse niveluri de dezvoltare, nu toți au această capacitate. Gândește-te, vorbeam mai devreme, noi avem păreri și punem etichete și tragem concluzii asupra fiecarei situații pe care o întâlnim și fiecărui om pe care îl întâlnim în funcție de trecutul tău. Eu și tu suntem rezultatul trecutului nostru până în momentul acesta. Da? Trăiri care vin tot de aici. Mintea e perfidă, da? Este cea care ne mână înainte, poate să ne fie aliat. În egală măsură este așa un factor poluant, zumzăiala aia autodistructivă și de nedorință de a ieși din zona de confort. Am eu niște exerciții, ți le arăt după aceea. De asta spun că în momentul acela al pandemiei fiecare a gândit și a reacționat în funcție de ceea ce a dobândit până în momentul acela. Gorgolile sunt mari, vanitatea și mai mare, dorința de a fi ajutat, dreptul lui de a fi ajutat fără să ceară ajutor. Am întâlnit tot felul de oameni. Sunt oameni care s-au înrăit în urma pandemiei, sunt oameni care au conștientizat marele noroc și bucuria de a fi om. Sunt oameni care au găsit soluții și care au dezvoltat business-uri fabuloase în perioada respectivă. Sunt oameni care au avut timp să se ocupe de bucuriile, de pasiunile lor și de lucruri pe care și-ar fi dorit să le facă și n-au avut timp. Vezi Mihaela Tatu, care a pus voce pe povești, da? Și în egală măsură m-am apucat de pictat. Ce mi-a mai plăcut! Wow. Ai descoperit o nouă pasiune. Nu e o nouă pasiune, e o dorință de-a mea din copilărie. Știi că, Doamne, ne lasă pe noi cu niște însușiri, da. Dacă vrem le transformăm în calități sau le lăsăm la stadiul de însușiri, eu pictez bine și cânt bine, sau mă canalizez într-o zonă de întunecată a existenței și dau constant exemplu celor care sparg bănci sau site-uri sau îți fură din buzunare. A fost perioada în care am pus pe mine 9 kg, însă cola și turtă dulce, însă am pictat și a fost acel moment, Doamne, pentru ceva ce... Da, îmi doream cu disperare și tânjesc să mai am. Am niște proiecte acum despre care nu vreau să vorbesc pentru că am vorbit cu niște timp în urmă și nu m-am apucat de ele și vreau să le dau gata pe alea și după aceea mă apuc și de cântat la orgă, pentru că am orgă și îmi continuu bucuria cu pictatul. Pentru că e acolo înăuntru. Face parte din tine, și e ca la Camino, ta. Știi? Adică îți dă, te macină acolo înăuntru, știi, și nu știi de unde îți vine starea de neliniște. Uite, din dorința de a... Da. Cam așa. Mihaela, uite, se spune că pe parcursul a 24 de ore, în mintea noastră rulează undeva la 60-70 de mii de gânduri. Cum reușim noi să spunem stop acestei acestei goane a gândurilor și oarecum să le aliniem după ceea ce noi ne-am dorit de fapt în viață? Când ai început prezentarea mea, vorbeai despre faptul că vorbim despre starea de spiritualitate, vorbim despre acest trend cu ghilimelele de rigoare înspre care a pornit și pe care este omenirea, da? Și asta e tot legat de spiritualitate, pentru că dacă lași mintea să... Eu am o vorbă, cai sau călărețul? Da. Cum stau lucrurile? Am avut cal. Îl ții sau nu-l ții? Dar să nu-l ții distrugându-i spiritul, ci să mergi, pentru că eu am, față de timp și față de minte, am un respect deosebit. Dacă mă fac dușman sau mă fac prieten cu timpul sau cu mintea,
în ambele cazuri negociezi, hai mai lasă tu, hai mai dă, nu mi se pare constructiv. Însă dacă mergi cumva aliat, mână în mână, umăr la umăr, cu mintea ta, pe care o convingi să-și vadă de treaba ei și să te susțină în a te împinge înainte, același lucru și cu timpul, da? Nu poți, altceva nu ți se întâmplă decât să mergi înainte. Eu îmi iau zilnic, și am să-i mulțumesc profesorului meu de yoga, celor 2 profesori constant, îmi iau timp zilnic să mă așez, plouă afară, îmi scot șezlongul și mă uit cu ochii în verde, albastru, ploaie și nu fac altceva decât mă concentrez la ploaie. Sau mă concentrez mai degrabă cu mine decât cu natura. Pentru că totul trece prin filtrul meu. Mă concentrez și mă aduc pe respirație, care este ceea ce te susține. Exact, e Duhul Sfânt. Este motivul pentru care ai 37 sau 36 temperatura corpului. Da? E oxigenul care hrănește focul, da? Focul vital. Și te întorci către respirație. Și un timp privești, te bucuri, dar atenția e la respirația ta. Și fac asta de 2-3 ori pe zi, pentru că la un moment dat, și mai ales înainte de culcare, pentru că la un moment dat aveam insomnii, la un moment dat nu reușeam să mă concentrez pe ceea ce fac acum, pentru că veneau gânduri din multe alte domenii care nu-și găseau locul în momentul X, când eu trebuia să mă concentrez, să pun ochelarii așa, și veneau gânduri din toate domeniile, pe când eu trebuia doar să pun ochelarii așa. Și atunci trebuie să-ți potolești mintea și să te străduiești ca tu, jocheu, să-ți ții în frâu caii într-un mod cât mai armonios, în așa fel încât să nu le distrugi spiritul, dar nici să nu-i lași să joace în boiestru așa cum vor ei. Da. Mă întorc. Exercițiu. Orice ai citi, aplică. Dacă acolo toate cărțile le vin și spun oprește-te și 5 minute fă cutare. Nu prea-s de acord cu, tot din experiență personală, imaginează-ți că eu, ca să-mi pot imagina, trebuie să-mi potolesc mintea. Cum îmi potolesc mintea? Respirație. Meditația și potolirea minții nu e că mut atenția de la ochelari, mut atenția înspre un câmp albastru, un câmp verde cu floricele sau nu știu ce. Pentru că mintea e ocupată de la gândul ăsta cu alt gând. Ci trebuie să o liniștești. Mihaela, știu că ziua ta începe cu o rugăciune și se termină cu o rugăciune. Obligatoriu. Uite, ai amintit acum și acest exercițiu al respirației, care te ajută să te menții ancorată în prezent. Mai sunt alte trucuri, alte exerciții pe care tu le practici așa cu o anumită frecvență și care te ajută să-ți păstrezi această vitalitate, să-ți păstrezi acest tonus, să trăiești ancorată în prezentul de acum, nu... Hai că spun câteva care mă fac și să râd. Tatăl meu mi-a educat spiritul ludic care deja mă caracterizează. Sunt un om cu mult umor, sunt un om care mă trezesc dimineața, am deschis ochii, am deschis fereastra, am deschis gura și încep cu zâmbetul pe buze tot timpul și practicând, cunoscând ceea ce înseamnă comunicare și văzând că sunetele ies în momentul în care tragi de colțurile gurii și fața ți-e ca un zâmbet, atunci îmi și pun, cu mulți ani în urmă, am început să pun forțat zâmbetul pe buze. Mulți dintre cei cu care fac cursul mă și întreabă, da, nu mă prefac? Ba da, atunci, la început te prefaci, dar bineînțeles. Până la urmă iese. Însă acel zâmbet care iese dă bobârnace creierului și stimulează secreția de endorfine. Și automat asta intră în reflex, este ca și cum un obicei creează, sau mai bine zis, un gest forțat la început, creează un obicei de lungă durată. La un moment dat, dacă nu mai zâmbești, intri în sevraj. Așa. În primul rând, plouă, ninge, indiferent ce ar fi, puneți zâmbetul pe față. Apoi îi mulțumesc lui Doamne, că mi-a mai dat o zi. E atât de important să mai primești o zi în care să
să înveți, să cunoști, să experimentezi și dacă ți se cere să împărtășești. Apoi îl rog din tot sufletul să mă ajute să nu rănesc pe nimeni. Pentru că suntem oameni, gura, mai ales eu care sunt foarte impulsivă și foarte spontană în egală măsură, după ce am dat drumul, am avut de suferit de-a lungul vieții, bineînțeles am avut de suferit de-a lungul vieții din cauza acestei impulsivități care se manifesta în orice domeniu și rapiditate de a gândi sau a face lucruri, dar dădeam și cu bățul în baltă. Și cel mai important este să îi consacru lui roadele acțiunilor mele din ziua respectivă. Când am plecat de acasă, l-am rugat, i-am dăruit acest moment pe care îl petrec cu tine acum. Să-mi dea inspirație, să ne dea inspirație amândurora, să nu se oprească, știu eu, curentul, să găsesc un mediu propice de a fi creativă, de a mă simți confortabil cu tine, de a mă inspira cu niște răspunsuri și pe mine și cu niște întrebări creative pe tine, în așa fel încât să fim de folos celor care ne ascultă. Toate aceste rezultatele acestui moment le-am dedicat lui. Pentru că dacă ai legătura directă, îți vin și cuvintele. Absolut. Iar seara îi mulțumesc pentru tot ce am primit, bun sau educativ, că asta e o vorbă de-a mea, râd toți prietenii. Viața e formată din evenimente pozitive și evenimente educative. Da, cred că a ascultat. Exact, da. Dacă nu suntem acolo, nu învățăm în zona aia. Avem nevoie de asta. Și îi mulțumesc pentru ce am primit și mai ales cu recunoștință îi mulțumesc dacă n-am rănit pe nimeni. E important. În altă ordine de idei, nu mă mai adresez minții oamenilor, pentru că am furat-o de multe ori. Oamenii, din nou vin și spun, ne categorisesc în funcție de experiența lor și minimum de informație pe care le au despre noi. Și atunci, când vorbesc și cu tine sau cu Ionuț sau cu tine, Iacobina, vezi că știu, nu-i de la mintea mea la mintea lor. Pentru că mintea omului scoate vanități și prejudecăți. Noi nu suntem egali pe pământul ăsta. Tu ești o fetiță, eu sunt altă fetiță, ale băiețele, ale domnule, din sud, din nord, chinez, japonez, călugăr, pușcăriaș. Nu suntem egali, fiecare cu lecția noastră de viață. Însă când am pornit la start, după chipul și asemănarea lui, acolo am fost egali. Și atunci de ce să nu te adresezi? De ce să fie de la mintea mea la mintea ta? Că e de la suflet. La suflet. Da. De la lumină și iubire la lumină. Și tu poți să te burzuriești la mine și să faci, ok, ești liberă. Dacă eu în mine am respect și admirație, nu pentru ceea ce faci, ci pentru ceea ce ești acolo în străfunduri. Că faci în funcție de experiența ta, de ceea ce zice mintea ta în momentul ăla. Dar acolo înăuntrul tău e ceva da. Divin. Mihaela, uite, pentru faptul că tot spuneai mai devreme că acum practic faci ceea ce știi tu mai bine, ce ai făcut practic o viață, adică arta comunicării. Învățând fără oamenii, să-mi dau seama. Fără să-ți dai seama, da. Învățând, sprijinind oamenii să dezvolte această artă a comunicării, pentru că știm cât de mare este puterea cuvântului. Și câtă nevoie avem de înțelegere a structurii fiecărui cuvânt, de înțelegerea a înțelesului cuvântului, pentru că folosim cuvinte al căror înțeles nu-i dăm importanță, nu-l cunoaștem și generăm în celălalt tot felul de spaime, tonul. Deci și orgoliul, din nou vin și spun, cel mai mare păcat al omului, vanitatea. Acolo apăsăm butoane. Da. Spune-mi, iartă-mă, te-am întrebat. Uite, dincolo de cele punctate acum așa pe scurt, ar fi câteva aspecte de care ar fi extrem de important să ținem seama în momentul comunicării, indiferent de sfera în care comunicăm, acasă, în familie, la serviciu cu colegii, în fața unui public.
din nou vin și spun ceea ce vorbeam mai devreme înainte de emisiune și de întâlnire eu cu emisiunea. Dacă vorbim doar pentru că avem un off și trebuie să vărsăm adevărul nostru din momentul ăla, Să eliberăm. egal cu 0. Pentru că nu știi cum îl găsești pe celălalt, în ce stare de spirit, în ce nivel de cunoaștere, în ce capacitate de a te asculta. Și atunci vorbește în așa fel încât să transmiți informația nu numai aici, ci și aici, să rămână informația aici și aici și să genereze acțiune. Vino cu, fii storytellerul, fii povestitorul unui fapt. Vino cu emoție și cu entuziasm și cu efervescență și nu vorbi pentru tine, ci vorbește pentru celălalt. Pentru că dacă e să vorbești pentru tine, asta, uite, e o oglindă și mă uit acolo și mă apuc și vorbesc și vărs. Am nevoie de public, atunci eu nu mai contez. Ci sunt un canal de informație prin care vine inspirația, cunoașterea, informația și iese către un public. Spuneam că conversația este dialogul dintre două arte, arta de a te face înțeles și arta de a înțelege. Ca să te faci înțeles, faci tot ce stă în putință, să folosești cuvintele potrivite în situația potrivită pentru un public de care te faci, ești sigur și convins că te va asculta și că îl interesează ce vrei tu să spui. Dacă nu înțelege, nu este vina lui, este vina ta, pentru că nu te-ai făcut înțeles, iar ca să poți înțelege trebuie să știi să asculți și asta e iar o hibă pe care o avem. O provocare poate de multe ori. Știi că de multe ori în examene, când ți se dau la matematică, ți se dă problema, o mare parte din rezolvarea problemei este în datele problemei. Și atunci e bine să o citești odată, de 2 ori, de 3 ori. Fie o asculți, fie o citești. Același lucru se întâmplă și în viață, mai ales în dialogurile și în problemele care se iscă în familie sau la serviciu. Stai, frate, și ascultă până la final ce vrea să spună omul ăla. Dacă ai și ceva de notat, îți notezi niște lucruri care pe care le dobândești, da? Scrii acolo și după ce omul a terminat de spus, vărsându-și oful, tu vii și spui printr-o comunicare asertivă. Sunt de acord cu ceea ce ai spus tu și îți înțeleg punctul de vedere care vine din experiența ta. Doar că îți împărtășesc nevoile, eu te privesc dintr-o altă perspectivă a ceea ce am dobândit eu. Permite-mi să-ți povestesc și să-ți spun, respectându-te în continuare pentru ceea ce ai spus. Pentru că așa omul se deschide și își dă seama că îți pasă. E atât de important. Doar că nu știu dacă cineva a numerotat de câte ori am spus în această întâlnire a noastră termenul orgoliu și vanitate. Orgoliu și vanitate. Vanitatea care e cea mai fină, rafinată și inteligentă formă de orgoliu. Când se umflă o văzul în mine, eu, adevărul meu, eu vreau, dar cine sunt eu? Dar eu sunt bunicul pământului, nu accept să mi se întâmple, să mi se vorbească, să mi se... Lupta între adevăruri, dar care nu face altceva. Culmea este că adevărurile respective pot să fie cât se poate de reale și de adevărate, paradoxal, da? Și adevărul tău este adevărat și adevărul meu este adevărat, adevărul nostru e adevărat, pentru că vine în urma experienței, repet, până în momentul respectiv. Aici se întâmplă un accident, da? Tu vezi dintr-o perspectivă, cineva vede de aici, o văd de aici, fiecare avem adevărul nostru. Ca să poți să tragi o concluzie, trebuie să ai o minte luminată, să poți să te ridici deasupra, într-o stare de ecuanimitate, îți spuneam, să te ridici deasupra și să vezi o perspectivă generală a ceea ce s-a întâmplat. Și atunci e cu semnul întrebării, pentru că analizezi în funcție de trecutul și experiențele tale. Apropo de o altă perspectivă, mi-am amintit de povestioara firelor de păr. Spusă de tine, da. Vezi, da. Să găsești partea plină, da, să vezi
Bă, da, măi, ce să fac acum, mi s-a întâmplat. M-ai întrebat mai devreme de metode, de zâmbet. Citisem undeva o povestioare a unui călugăr budist care spunea să zâmbim tot timpul, să zâmbim. Eu, pe vremea aia, să zâmbesc. Și a venit și a explicat. Ți se întâmplă într-o dimineață ceva? Nu. Atunci de ce nu zâmbești? Da. Ți se întâmplă într-o dimineață ceva? Da. Negativ. Poți să rezolvi? Nu. Atunci de ce să nu zâmbești? Ți se întâmplă într-o dimineață ceva neplăcut? Poți să rezolvi? Da. Atunci de ce nu zâmbești? Da. Vezi? Da, noi și cu cât creștem în vârstă și cu cât devenim adulți ne luăm foarte în serios și din nou vin și zic discuțiile pe care le au în marea majoritate românii, pentru că am mai fost și în străinătate și lucrurile se întâmplă un pic altfel, merg pe două direcții, ori se lamentează, ori bârfesc. Astea sunt, da? Dar lamentarea este sport național. Că eu sunt cel mai, te încrunți, parcă ți-e teamă să spui, măi, mă simt bine, că vine omul și te invidiază sau vine și spune, da, ce ai făcut? Și trebuie să spui, să povestești. Știi, cineva spunea că Soata Agaki, că o știi și tu pe Soata Agaki. Da. Soata Agaki spunea la un moment dat, ei, știi cum e pe la noi? Mai bine să ai decât să n-ai. Adică și probleme, mai bine să ai decât să n-ai. Că în felul ăsta, uite așa, empatizezi, te lamentezi împreună cu celălalt și parcă lucrurile se gustă mai bine puțin. Nu vreau să mă lamentez. Nu. Din punctul ăsta de vedere am perspectivă diferită. Da. Lucrurile se întâmplă. Da. Ele se întâmplă. Noi ne dorim putere, te rogi la Dumnezeu de dimineață, te rog frumos, Doamne Dumnezeu, dă-mi putere, dă-mi înțelepciune, dă-mi tărie să trec, să fac. Păi ce-ți dă cu găleata sau cu polonicul? Îți dă o situație prin care treci. Dacă ai observat și ai analizat și ai ascultat și ai acționat așa cum trebuie și înveți ceva, înseamnă că ai dobândit experiență și ai dobândit tărie și încredere și curat. De a primi. Exact. Și când ai deschiderea o primești, dar o primești cu ambele valențe. Dacă ai deschidere și către partea luminoasă și către partea întunecată și atunci vine din nou puterea de a discerne și din nou vine orgoliul. Da, adică ce accept, cum, cine sunt muscă de o zi, vorba lui Eminescu, care am venit să învăț în continuu și de la portar și de la ministru și de la tanti care mătură pe jos și de la ăla din șatră și de la ăla din profesor universitar de la Sorbona. Fiecare vine, dacă intră în contact cu tine, să-ți aducă ceva sau tu să împărtășești ceva. Avem scopuri. Și atunci, fiindcă tot veni vorba de anecdota cu firele de păr, da, asta este, a plecat. Ce să fac? Dacă sunt pe acest pământ și continuu într-o stare de sănătate, înseamnă că am o treabă de făcut, cu sau fără păr. Hai să găsim soluții. Da. Hai să găsim soluții la indiferent ce se întâmplă. Mihaela, pentru că timpul s-a scurs foarte repede și ne apropiem de final. Mai am o întrebare și eu te rog frumos. Ai apucat să pui toate întrebările, nu așa? Adevărul este că discuția ar putea continua probabil ore în șir de acum înainte pe această temă și cu siguranță încă mai avea câte ceva de spus. Ca o concluzie, eu așa pentru mine. Așa. Vreau să le spun celor care ne privesc acum, suntem la final de 2022 și acum s-a realizat această întâlnire extraordinară dintre Diana și mine. Mi-aș dori să ne băgăm mințile în cap totuși și să ne gândim că de noi depinde totul și să ne gândim că suntem exemple pentru generațiile care urmează și să ne gândim că fiecare gest și fiecare respirație și fiecare ruj, mascara și toc pe care îl purtăm și cuie pe care le batem sunt modele pentru copiii noștri și pentru nepoții noștri. Iar voi, pensionari, nu vă mai lamentați dacă aveți un strop de sănătate. Ce ar fi dacă ați face ceva să deveniți exemple pentru ceilalți? Pentru că aveți în spate o experiență și o expertiză. Ocupați-vă de nepoți, strângeți mai mulți tineri, învățați-i, profesori, o limbă străină, învățătorii, ceva, bunicile, să facă de mâncare fetele, să coasă, să facă orice, să-și umple timpul constructiv. Învățați-i să se descurce în viață, pentru că la școală
nu asta învață pe copii. La școală învață o programă aridă de multe ori. Învățământul informal este cel care așează tânărul în existența lui. Haideți să fim exemple pentru generațiile care urmează, că e păcat de la Dumnezeu. Haideți să trăim cu scop, cu sens. Să fiecare zi, ikigai, fiecare zi să o trăiți cu sens, să lăsăm ceva în urmă în fiecare zi. Cred că ar fi bine să ne dăm seama de responsabilitatea pe care o purtăm atunci când vorbim despre aceste tinere generații fabuloase pe care le tot urechem că tinerii din ziua de azi, de unde să învețe? De la noi care ne-am lenevit? De la televizor? Aia acolo e cu altceva. De la noi. Educația unui copil începe odată cu educația mamei. Iartă-mă, trebuia să zic asta. Da, Mihaela, trebuie să-ți spun că constat cu surprindere, dar și cu bucurie că a existat așa un canal invizibil de comunicare între noi, pentru că nu am apucat să-ți adresez o întrebare, că a venit răspunsul din partea ta. Acum, la încheiere, doream să te invit să faci această încheiere cu sfaturi, cu îndrumări, cu încurajări către cei care ne ascultă, ori pur și simplu ai... Începe cu tine, tine, orice vrei să faci. Înainte de a fi nemulțumit, începe să schimbi ceva în viața ta, pentru că se formează vortexuri de energie. Tu te duci în mături în fața curții, vezi și pe vecinul că face același lucru și toată strada e curată. Tu îți duci... Eu am câine și umblu toate buzunarele tuturor articolelor mele de îmbrăcăminte, sunt pline cu saci de strâns căcuțul câinelui. La mine în fața curții e constant câte un căcuț de la stăpâni care nu au niciun fel de respect. Câinele n-are nicio vină, copilul n-are nicio vină. Tu, ca adult care ai discernământ, dacă l-ai, tu ar trebui să faci ceva pentru că vrei bine și frumos în jurul tău. Fă bine și frumos în jurul tău. E atât de Schimbarea și în tine. stă în puterea noastră, e în mâinile noastre. Nu ne rămâne decât să ne dorim până la urmă acest lucru. Nu numai să-ți dorești. Nu numai să-ți dorești, că și eu îmi doresc să faci acțiune. Absolut. Diferență. Acțiune. Mihaela, eu îți mulțumesc foarte mult. Mărturisesc că m-am simțit extraordinar de bine în compania ta. Absolut, a trecut, a zburat timpul pe negândite și pe nesimțite. Mă bucur mult pentru acest dialog. Îmi doresc din tot sufletul ca tot ce a însemnat dialogul nostru de azi să fie un moment de inspirație pentru cei care ne-ați urmărit. Bineînțeles, vă mulțumesc din suflet că ați fost alături de noi și că ne-ați urmărit și dacă nu ați făcut-o până acum, vă invit să vă abonați la canalul nostru de YouTube, Starea de Bunăstare, pentru că promit să revin și cu alți invitați de valoare care au ceva de spus. Vă mulțumesc!